Domnul va întinde din Sion sceptrul puterii sale. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Pacea să fie cu voi. Binecuvântată ești tu între femei, Marie, mama noastră, mama tuturor, mama preoților. Gândul nostru din tâi în această zi este să ne apropiem de ea, să o admirăm, să-i aducem cinstirea și mulțumirea noastră, Maica Preasfântă, Maica preoților. Tu ești preot în veci. Al doilea gând care acum ne îmbucură, 12 noi apostoli se află aici din anul 1968, sfințiți în timpuri grele, cu multe restricții, quasi în secret în capela seminarului nostru, în frunte cu actualul înalt preasfințit, mitropolit, arhiepiscop Ioan Rău. Acum suntem aici, pentru că acest moment nu trebuie uitat. Cei 50 de ani de preoție care au trecut au fost oferta lor în conformitate cu chemarea. Dar nu singuri, ci mereu sub ocotirea Maicii Sfinte, ca să-L întâlnească pe Iisus și să-I vestească Evanghelia. Dragi și biscredincioși, împreună cu Preasfințitul, cu preoții noștri, cu dumneavoastră toți, cu toți ascultătorii radioului Maria, ne îndreptăm spre înalt Preasfințitul și spre ceilalți preoți care sunt aici, 12 în viață, unul la Roma, Părintele Lucaci, și ceilalți aici în jurul altarului. Să-i însoțim cu dragostea noastră, cu rugăciunea noastră, cu prețuirea noastră.
am cerut să fie astăzi aici, în această zi, acest act de preamărire a lui Dumnezeu, cinstirea Maicii Domnului și prețuirea preoției. Înalt preasfințite, vă rog să prezidați această sfântă liturghie, să îndreptați spre Dumnezeu rugăciunea și să aduceți o laudă specială Maicii Domnului pe care ea să o ducă la Iisus. Să vă rugați pentru preoții noștri care sunt în câmpul evangelizării, care sunt în dificultăți, probleme, ca să fie curajoși și să simtă mereu ocrotirea Maicii Sfinte acum în catedrala noastră, când o cinstim pe ea patroana diocezii și a catedralei noastre. Vă rog frumos să primiți de la început prețuirea noastră și salutul nostru. Bine ați venit la Iași! Ca Dumnezeu să primească sfânta jertfă a liturghiei, să primească rugăciunile noastre, ne recunoaștem păcatele. Și spunem împreună, mărturisesc lui Dumnezeu Atotputernicul și vouă, fraților, că am păcătuit prea mult cu gândul, cu cuvântul, cu fapta și omisiunea, din mina mea, din mina mea, din prea mare mina mea. De aceea o folosesc Sfânta Maria, Preacurioară, Preasfințenii și Sfinții, să aibă milă de noi Atotputernicul Dumnezeu și, iertându-ne păcatele, să ne ducă la viața cea veșnică. Te preamărim.
Dumnezeule Împărate Ceresc, Dumnezeule Părinte Atotputernic, îți mulțumim ție pentru slava ta cea mare. Dumnezeule atotputernic și veșnic, care pe neprihănita Fecioară Maria, născătoarea Fiului Tău, ai înălțat-o cu trupul și sufletul la slava cerească, dă-ne, te rugăm, harul ca, atinzând pururi la cele de sus, să ne învrednicim a fi părtași de mărirea ei. Prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care, fiind Dumnezeu, împreună cu tine vețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor. O femeie îmbrăcată în soare, ea avea luna sub picioarele ei. Citire din Apocalipsul Sfântului Apostol Ioan. Atunci s-a deschis templul lui Dumnezeu, care este în cer, și a fost văzut chivotul alianței lui în templul său. Și s-a arătat în cer un semn mare. O femeie îmbrăcată în soare, ea avea luna sub picioarele ei, iar pe cap o coroană de 12 stele. Ea era însărcinată, striga în chinurile nașterii, frământându-se să nască. Apoi a apărut un alt semn în cer. Iată, un dragon ca de foc mare, având 7 capete și 10 coarne, iar pe capete 7 diademe. Coada lui tăra a treia parte din stelele cerului și le-a aruncat pe pământ. Dragonul stătea înaintea femeii care trebuia să nască pentru a devora copilul când va fi născut. Ea a născut un copil de parte bărbătească care va păstori toate neamurile cu un șetru de fier.
Copilul ei a fost străpit la Dumnezeu și la tronul său, iar femeia a fugit în pustiu, acolo unde i-a fost pregătit un loc de Dumnezeu. Și s-a auzit un glas puternic în cer spunând: acum au venit mântuirea și puterea, împărăția Dumnezeului nostru și puterea unsului său. Cuvântul Domnului. Regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Fiice de regi sunt în preajma ta, regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Regina stă la dreapta ta, împodobită cu aur de ofir. Ascultă, fiică, privește și pleacă-ți urechea. Uită de poporul tău și de casa părintelui tău. Regele râvnește frumusețea ta, el îți este stăpânul, prosternă-te în fața lui. Prietenele fiicei regelui sunt aduse în bucurie și veselie, sunt conduse în palatul regelui. Citire din scrisoarea întâia Sfântului Apostol Paul către Corinteni. Fraților, Hristos s-a înviat din morți, fiind începutul învierii celor adormiți. Căci de vreme ce printr-un om a venit moartea, tot printr-un om vine și învierea din morți. Și după cum toți mor în Adam, tot la fel, în Hristos, toți vor fi readuși la viață, dar fiecare la rândul lui. Cel din tâi Hristos, după aceea, cei care sunt al lui Hristos la venirea lui, apoi va fi sfârșitul, când el va încredința împărăția lui Dumnezeu Tatăl, după ce va fi nimicit orice domnie, orice stăpânire și putere. Căci el trebuia să domnească până când va pune toți dușmanii sub picioarele lui. Ultimul dușman care va fi nimicit este moartea. De fapt, toate le-a supus sub picioarele lui. Cuvântul Domnului. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia.
Maria a fost înălțată la ceruri, corurile din cer se bucură. Domnul să fie cu voi. Citire din Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos după Sfântul Evanghelist Luca. În zilele acelea, ridicându-se, Maria s-a dus în grabă către Ținutul Muntos, într-o cetate a lui Iuda. A intrat în casa lui Zaharia și a salutat-o pe Elisabeta. Când a auzit Elisabeta salutul Mariei, a tresăltat copilul în sânul ei, iar Elisabeta a fost umplută de Duhul Sfânt și a strigat cu glas puternic: Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul sânului tău. Și de unde mi este dată mie aceasta ca să vină mama Domnului meu la mine? Iată, când a ajuns glasul salutului tău la urechile mele, a tresăltat de bucurie copilul în sânul meu. Fericită aceea care a crezut că se vor împlini cele spuse ei de Domnul. Maria a spus: Sufletul meu îl preamărește pe Domnul și Duhul meu tresaltă de bucurie în Dumnezeu Mântuitorul meu, căci a privit la smerenia slujitoarei sale. Iată, de acum toate popoarele mă vor numi fericită, căci mi-a făcut lucruri mari cel atotputernic și numele Lui e sfânt. Milostivirea Lui rămâne din neam în neam peste cei ce se tem de El. A arătat puterea brațului Său, i-a risipit pe cei mândri în cugetul inimilor. I-a dat jos de pe tron pe cei puternici și i-a înălțat pe cei smeriți. Pe cei flămânzi i-a copleșit cu bunuri, iar pe cei bogați i-a lăsat cu mâinile goale. L-a sprijinit pe Israel slujitorul său, amintindu-și de îndurarea sa, după cum a promis părinților noștri, lui Abraham și urmașilor lui în veci. Maria a rămas cu ea cam 3 luni, apoi s-a întors la casa ei. Cuvântul Domnului. Să fie Iisus și Maria. Înalt preasfințite Ioan Robu, preasfințite Petru Ghergel, preasfințite Aurel Percă, dragi colegi într-o Sfânta Preoție, dragi surori și iubiți seminariști, dragi credincioși ai Iașului,
și dragi credincioși pe undele Radio Maria. Un semn mare a apărut pe cer. O femeie îmbrăcată în soare ce avea luna sub picioarele sale, iar pe cap o coroană de 12 stele. Aș voi să mă refer înainte de toate la faptul că pe 1 noiembrie 1950 Sfântul Părinte de atunci, Pius al XII-lea, de pie amintire, aducea o precizare importantă referitoare la Maria, Maica Domnului, în sensul că ea a fost primită cu trupul și sufletul la cer, adică în gloria cerească. Este o propoziție de credință și odată cu ea a fost confirmată credința celor începând încă din vechime, conform căreia convingerea credincioșilor din Est și din Vest a fost în mod firesc acceptată. Pe de altă parte, sărbătoarea adormirea Maicii Domnului, sau cum se mai cheamă ea în popor, Sfânta Maria Mare, a fost introdusă în Biserica Răsăriteană curând după Conciliul din Efes, adică în anul 431. Împăratul Maximilian, care a domnit între anii 582-602, a introdus-o în calendarul de stat, recunoscând ca biserică oficială a bisericii, ca sărbătoare oficială a bisericii. Biserica Romei a introdus sărbătoarea ceva mai târziu, în spațiul occidental, adică începând tot din secolul al VII-lea, însă în partea lui finală. Deci l-a introdus cu oarecare întârziere de către Papa Sergiu I. Trebuie spus că acest papă era de origine greacă, dar acest fapt este doar o simplă coincidență. De fapt, poporul creștin, atât din Orient cât și din Occident, în diferite locuri, în diferite moduri și cu diferite ocazii, acceptaseră deja și aduceau laude și preamărire Mariei cu prilejul acestei sărbători minunate, dar într-o manieră deocamdată destul de dezorganizată. Biserica primilor 1000 de ani era pe drumul cel bun, însă îi se cerea multă răspundere și mult spirit al lui Hristos. Sărbătoarea de astăzi, cea mai frumoasă dintre toate sărbătorile și însă multe asemenea sărbători, în cinstea Sfintei Fecioare, Mama lui Dumnezeu și a noastră, ea este provocată de noi toți, de fiecare, ca să o facem să fie cunoscută și iubită de toată lumea. În puține cuvinte, prima lectură de astăzi, luată din Cartea Apocalipsului, ne prezintă un fapt cu totul neobișnuit. Femeia care este pe cer ca un semn extraordinar este mama lui Mesia. Un semn mare a apărut pe cer. Este semnul celor care îl iubesc pe Iisus, cel numit Hristos. Este semnul care identifică cu Dumnezeu însuși. Este un semn al unei femei îmbrăcate în soare. Cu alte cuvinte, Maria se deosebește de toate celelalte femei obișnuite, că
căci Dumnezeu a înfrumusețat-o mai mult cu darul și prezența soarelui însuși, iar sub picioarele ei a pus luna, în timp ce pe fruntea ei se afla o coroană imensă formată din 12 stele. Aceste stele de pe fruntea Mariei ne amintesc nouă de cele 12 triburi ale lui Israel. Aceasta este Maica Domnului, adică mama noastră, cea prea sfântă, cea prea frumoasă, cea mai demnă dintre toate femeile. De aceea toți creștinii o laudă și o glorifică pe Maria în ziua de astăzi. Cifra de 12 stele trebuie spus că are o valoare simbolică prin ea însăși, căci este înainte de toate un număr perfect în paginile Bibliei, care sunt în perfectă armonie cu împărăția Dumnezeului nostru. Este un citat de la finalul Evangheliei, primei lecturi de astăzi. Ca să revin tot la un text biblic, devine tot mai vizibilă și mai puternică imaginea pe care ne-o dăruiește astăzi Maria. Să ne întoarcem acum la cele două citate, la fel de importante, luate din Noul Testament. Și să încercăm să deslușim puțin sensul lor. Elisabeta, verișoara Mariei, a strigat cu glas puternic: Fericită ești, Marie, căci ai crezut că se vor împlini cele spuse ție de Domnul. La care Maria, cu modestia ce o caracterizează dintotdeauna, a răspuns cu glasul tremurând și plin de căldură: L-a sprijinit pe Israel, slujitorul tău său, amintindu-și de îndurarea sa, după cum a promis părinților noștri, lui Abraham și urmașilor săi pe veci. Aceste două citate sunt mult mai mult decât o simplă încurajare pentru noi astăzi, căci biserica întreagă cinstește cu bucurie și preamărirea Mariei, Fecioara și mama noastră. Astăzi, Fecioara Maria a fost înălțată cu trupul și sufletul la cer, în gloria cerească, căci acolo sus este locul ei pentru totdeauna. Maria era o fată evreică născută în orășelul Nazaret, acum mai bine de 2000 de ani. Iar prin nașterea sa răspunde la un adevăr, la un drum al credinței pe care ea l-a străbătut în toată viața ei. Ca mamă a lui Mesia, ea devine și pentru biserica sa, foarte curând, personificarea noului popor al lui Dumnezeu. Devine Doamna prea curată, cinstită de toți creștinii, ca mama lui Dumnezeu și ca regină a cerului. Această creștere rapidă a personalității Mariei, în primul rând în cadrul teologiei noastre creștine, dar și în evlavia populară și cea particulară, nu se hrănesc numai cu izvoarele biblice. Dimpotrivă, ea reacționează de asemenea la diferite impulsuri care vin din partea culturilor religioase greco-romane. De așa ceva avem nevoie noi astăzi, căci nu putem să luăm locul cuiva, dar putem să realizăm ceva mult mai de preț. Suntem în măsură să realizăm noi
acele impulsuri pentru ca împreună să cinstim în fața lui Dumnezeu pe Maria, noi nu primim nici de cum numai o persoană aleasă care poartă insignele regești, ci primim pe Fiul ei, pe Hristos, adică pe Mesia Rege și Mântuitor, pe de o parte, iar pe de altă parte o primim în inima noastră, pe Maria, mama lui Mesia, dar și a noastră. Cinstirea Maicii Domnului întâlnește în credința creștină adevărate tradiții încetățenite de secole și secole. De netăgăduit este faptul că anumite greșeli s-au strecurat totuși de-a lungul istoriei, cel puțin așa susțin istoricii, și care n-au fost puțini. Pe de altă parte însă, dacă privim retrospectiv faptul că critica în ceea ce privește cinstirea Maicii Domnului, mai ales cea din partea a doua a secolului 20, se prezintă destul de încălcit. Trebuie totuși să ne gândim că totul avea loc într-un timp în care Evlavia Mariană conținea elemente specifice ale eliberării religioase, fie la nivel individual sau la nivel colectiv. Să ne întoarcem înapoi la Maria, mama noastră, aflată de data aceasta în momente dificile ale vieții sale de zi cu zi. După ce sunt enumerate persoanele pioase care erau prezente alături de Maria, a avut loc următorul dialog pe care evanghelistul Ioan l-a păstrat pe scurt în capitolul 19, versetul 26 și 27. Citez. Văzând așadar Iisus că stăteam acolo mama lui și discipolul pe care îl iubea, i-a spus mamei: femeie, iată fiul tău. Apoi i-a spus discipolului: iată pe mama ta. Notează evanghelistul Ioan mai departe: din ceasul acela, discipolul a luat-o acasă la el. Avem aici pe ucenicul pe care îl iubea Iisus și îl iubea în mod deosebit. Este vorba despre Ioan Evanghelistul. Întrebarea totuși este următoarea: cum se întâmplă ca Maria, cea sfântă și fără pată, este menționată aici în timp ce fiul său se afla deja pe cruce? Și despre un fapt asemănător, așa zisele evangheliile sinoptice nu ne spun absolut niciun cuvânt. De fapt, este vorba aici de ultima declarație de voință din partea fiului său, fiul ei, Iisus. Prin aceasta, ucenicul pe care îl iubea așa de mult pe Iisus, o ia acum pe Maria într-un raport nou, pământesc, iar Maria își însușește această relație cu adevărat de mamă față de apostolul iubit. Dragi colegi, într-o sfânta preoție, acum venim și noi toți colegii în frunte cu un alt preasfințit robu care ne-a făcut și ne face multă cinste. Anii au trecut repede și noi, cu ajutorul măicuții Domnului, căci cu toții am fost consacrați în ziua de 15 august de către preasfințitul Petru Pleșca din îndepărtatul an 1968.
trei colegi și-au încheiat deja șederea aici pe pământ. Și citez. Preotul Petru Dâm, preotul Alexandru Suceu și preotul Mihai Gal. Aș voi să mi se permită să încep un scurt citat luat din Constituția despre Biserică, sau cum se mai numește el în limba latină, Lumen Gentium. Mama lui Iisus, după cum în ceruri este glorificată deja cu trupul și sufletul, este chipul și pârga Bisericii care va ajunge la plinătatea veacului ce va să vină, tot astfel, aici pe pământ, strălucește ca un semn de speranță. În lumina acestei icoane foarte frumoase, ne asigură Sfântul Părinte Papa Francisc, putem să ne concentrăm și noi astăzi asupra a trei cuvinte cheie. Primul este luptă, al doilea cuvânt este înviere și al treilea cuvânt este speranță. În această luptă pe care ucenicii lui Iisus trebuie să o înfrunte, Maria nu se lasă și nu ne va lăsa niciodată singuri. De asemenea, Maria vorbește și despre înviere. Acest lucru nu este numai un simplu gând, o simplă idee, ci un adevărat eveniment legat de viața fiecăruia dintre noi. Maria a fost cu totul unită cu Hristos într-o moarte și pentru aceasta i-a fost dat darul învierii. Maria este mama noastră, dar putem spune că ea este și sora noastră, prima noastră soră. În sfârșit, Maria este și speranța noastră. Speranța noastră este virtutea celui puternic, care experimentând lupta între viață și moarte, crede în schimb în învierea lui Hristos și, de ce nu, aceasta este și victoria iubirii, a iubirii ce durează o veșnicie. Dragi confrați într-o preoție, iubiți credincioși, aș vrea mai întâi să vă citesc două versete la fel de scurte din Sfântul Luca. Textul este, cum am spus, scurt, însă este foarte frumos, merge direct la inima noastră. În timp ce spunea acestea, o femeie din mulțime și-a ridicat vocea și a spus: fericit este sânul care te-a purtat și peptul de la care ai supt. Dar Iisus a răspuns: mai degrabă fericiți sunt aceia care ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl păstrează. Dintr-o dată se aude vocea unei femei care vorbea din mulțime. Nu mai putea să rabde, trebuia să vorbească. Atunci a explodat pe neșteptate, căci trebuia să se refere la o altă femeie, să o cheme pe nume, să o preaslăvească și care era înrudită cu Iisus. Toți știau acest lucru, este vorba de Maria, mama sa. Cinstirea mamei valorează în realitate cât Iisus însuși, spune un proverb, răspândit în Palestina de altă dată. Răspunsul său nu a fost un refuz sau o respingere, din potrivă, însemna o poziție clară care se explică în două direcții. Maria nu este de aceea fericită pentru că ea este mama lui Iisus, ci pentru că ea aparține de cei care ascultă și urmează cuvântul lui Dumnezeu. Și punctul al doilea,
Maria este ascultătoarea desăvârșită a cuvântului lui Dumnezeu, dar Maria nu este singura care face acest lucru, ci împreună cu ea toți cei care ascultă și urmează cuvântul lui Dumnezeu, cu adevărat sunt fericiți și ei și îl preamăresc, căci numai ei posedă comuniunea cu Iisus, ei sunt adevăratele rude ale sale. În plus, celor care sunt săraci și înfometați, celor care plâng, celor care sunt persecutați, li se adaugă cei care ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl păstrează. Iar acum, ajunși la sfârșitul predicii mele, aș voi să vă mulțumesc dumneavoastră tuturor pentru atenția cu care m-ați urmărit. Nu mă pot desparte de Maria, Mama Sfântă, fără să nu mă opresc pentru un moment și să-i aduc mulțumire și în numele la toți colegii preoți pentru tot ce, cu voie sau fără voie, în acești ani mulți, cât l-am slujit pe Dumnezeu, poate am greșit și de foarte multe ori, pentru toate, Doamne, îți cerem din inimă iertare. Mă voi adresa lui Dumnezeu acum în încheiere cu cuvintele din prefața sărbătorii de astăzi, adormirea Maicii Domnului. Astăzi, Maria, Mama lui Hristos, Fiul tău a fost înălțată în mărirea cerului, care a fost promisă tuturor. Ea este aurora și imaginea bisericii triumfătoare. În ea ai descoperit desăvârșirea misterului mântuirii și ai făcut să strălucească pentru poporul tău, care călătorește pe pământ ca un semn de mângâiere și de speranță neclintită. Tu ai ferit-o de putrezire, ai ferit trupul ei de putrezire, care l-a purtat pe Fiul tău și l-a adus pe lume pe Creatorul vieții. Îți mulțumim, Maică Preasfântă. Amin. Lăudați să fie Iisus și Maria. Să ne mărturisim credința. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului, al tuturor văzutelor și nevăzutelor. Cred într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de tot vecii. Dumnezeu din Lumina din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născută, nu creat, de o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a coborât din cer, s-a întrupat de la Duhul Sfânt, din Maria Fecioară și s-a făcut om. S-a răstignit pentru noi sub Ponțiu Pilat, a pătimit și s-a îngropat, a înviat a treia zi după Scriptură și s-a suit la cer și a de dreapta și iarăși va veni cu mărire să judece pe cei vii și pe cei morți, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Cred în Duhul Sfânt, Domnul și de viață Dătător, care de la Tatăl și de la Fiul procede,
aștept învierea morților și viața veacului și ce va veni. Amin. Fraților prea iubiți, încrezător în mijlocirea preafericitei Fecioare Maria, Maica lui Dumnezeu și Maica Bisericii, să ne rugăm Domnului nostru Iisus Hristos, Fiul ei, cerând îndurare și ajutor pentru întreaga omenire. Doamne Iisuse, care ai ridicat-o pe Maica Ta preasfântă, cu trupul și cu sufletul la cer, arată-ne nouă, credincioșilor Tăi, cât de aproape este preacurată de Tine și de oameni. Te rugăm, ascultă-ne! Ajută-i pe fiii Bisericii să trăiască mereu în pace și bună înțelegere sub ocrotirea Reginei Păcii. Te rugăm, ascultă-ne! Fă ca prin cinstirea preasfinte Fecioare Maria să crească în noi respectul față de demnitatea femeii. Te rugăm, ascultă-ne! Fă ca toți oamenii să înțeleagă din viața preasfinte Fecioare Maria bucuria unei inimi curate și generoase. Învață-ne, ca după exemplul Maicii Tale preasfinte, să primim cu inimă deschisă cuvântul Tău, să-L împlinim cu generozitate în viața noastră și să ne străduim să-L dăm lumii, ca astfel să-ți fim frate, soră și mamă. Te rugăm, ascultă-ne! Binecuvântează munca și devotamentul mamelor pentru copiilor. Te rugăm, ascultă-ne! Veghează prin grija mamei cerești asupra tuturor copiilor plecați din sânul familiei. Te rugăm, ascultă-ne! Ajută fiecare om să afle în preacurata Fecioară Maria căldura unei inimi de mamă. Te rugăm, ascultă-ne! Arată-ne tuturor că gloria Mariei este icoana și exemplul desăvârșirii la care trebuie să ajungă poporul lui Dumnezeu. Dăruiește odihnă veșnică preoților răposați, Petru, Alexandru și Mihai. Te rugăm, ascultă-ne! Dumnezeule Părinte Atotputernic, voința Ta a fost ca prin preasfânta Fecioară Maria, Fiul Tău, să vină la noi, iar noi să ajungem la El și împreună cu El la Tine. Dă-ne, Te rugăm, harul să o cinstim și să o imităm în așa fel în viața noastră, încât, bucurându-ne de ocrotirea ei puternică, să ajungem la mântuire, prin Hristos Domnul nostru. Amen. Thank you.
rugați-vă, fraților, pentru ca jertfa mea și a voastră să fie plăcută lui Dumnezeu Tatăl Atotputernicul. Să se înalțe la Tine, Doamne, ofranda evlaviei noastre și prin mijlocirea prea fericitei Fecioare Maria, pe care ai ridicat-o cu trupul și sufletul la cer, inimile noastre, înflăcărate de iubire, să fie îndreptate necontenit spre Tine, prin Hristos Domnul nostru. Domnul să fie cu voi. Sus inimile. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru. Cu adevărat vrednic și drept, de cuviință și mântuitor lucru este să-ți aducem mulțumiri pururea și în tot locul, Ție, Doamne, Părinte Sfânt, Atotputernic, Veșnic Dumnezeu, prin Domnul nostru Iisus Hristos. Astăzi, Fecioara Maria, Mama lui Hristos, Fiul Tău, a fost înălțată în mărirea cerului care a fost promisă tuturor. Ea este aurora și imaginea Bisericii Triumfătoare. În ea ai descoperit desăvârșirea misterului mântuirii și ai făcut să strălucească pentru poporul tău, care călătorește pe pământ, un semn de mângâiere și de speranță neclintită. Tu ai ferit de putrezire trupul ei, care l-a purtat pe fiul tău și l-a adus în lume pe Creatorul vieții. De aceea, împreună cu toți îngerii din ceruri, cu nespusă bucurie îți cântăm fără încetare. Sfântești, Doamne, izvorul a toată sfințenia, Te rugăm așadar, sfințește darurile acestea cu roa Duhului Tău,
ca ele să devină pentru noi trupul și sângele Domnului nostru Iisus Hristos. El, dându-se de bunăvoie spre pătimire, a luat pâinea și, mulțumind, a frânt-o și a dat-o ucenicilor săi, zicând: luați și mâncați din aceasta toți, acesta este trupul meu, care se jertfește pentru voi. De asemenea, după cină, luând potirul și din nou mulțumind, l-a dat ucenicilor săi zicând: luați și beți din acesta toți, acesta este potirul sângelui meu, al noului și veșnicului legământ, care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertarea păcatelor. Faceți aceasta în amintirea mea. Misterul credinței. Celebrând așadar moartea și învierea Fiului Tău, îți oferim, Doamne, pâinea vieții și potirul mântuirii, mulțumindu-ți că ne-ai învrednicit să stăm înaintea Ta și să slujim Ție. Te rugăm cu umilință să ne unească Duhul Sfânt pe noi, care ne facem părtași de trupul și sângele lui Hristos. Adu-ți aminte, Doamne, de biserica Ta răspândită pe întregul pământ, ca să o desăvârșești în dragoste împreună cu Părintele nostru Papa Francisc, cu Episcopul nostru Petru, cu Arhiepiscopul Ioan, cu toți episcopii și cu tot clerul. Adu-ți aminte, Doamne, și de frații noștri care au adormit în speranța învierii și de toți cei care au răpăsat în milostivirea Ta și primește-i să se bucure de lumina feței Tale. Te rugăm, mai milă de noi toți, pentru că împreună cu fericita născătoare de Dumnezeu, Fecioara Maria, cu Sfântul Iosif, soțul ei, cu fericiții apostoli și cu toți sfinții pe care din veci ai iubit, să ne învrednici și mai fi părtași de viața cea veșnică, să te lăudăm, să te preamărim, prin Iisus Hristos, Fiul Tău. Prin Hristos, cu Hristos și în Hristos, ție, Dumnezeule, Tatea Totputernic, în unire cu Duhul Sfânt, toată cinstea și mărirea, în toți vecii vecilor. Îndemnați de porunca Mântuitorului și povățuiți de învățătura Sa dumnezeiască, îndrăznim a spune: Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, mântuiește-ne, te rugăm, Doamne, de toate relele și binevoiește a da pacea în zilele noastre, pentru că, ajutați de milostivirea Ta,
să fim pururea liberi de păcat și feriți de orice tulburare, așteptând speranța fericită și venirea Mântuitorului nostru, Iisus Hristos. Doamne Iisuse Hristoase, care ai zis apostolilor tăi, pace vă las vouă, pacea mea o dau vouă, nu privi la păcatele noastre, ci la credința bisericii tale, și binevoiește ai dărui pacea și unirea după voința ta, care viețuiești și domnești în vecii vecilor. Amin. Pacea Domnului să fie pururea cu voi. Dăruiți-vă pacea. Iată mielul lui Dumnezeu, iată-l pe acela care ia asupra sa păcatele lumii. Cine mănâncă din această pâine va trăi în veci. Doamne!
Să ne rugăm. După ce am primit, Doamne, tainele mântuitoare, Te rugăm ca prin mijlocirea fericitei Fecioare Maria, pe care ai ridicat-o cu trupul și sufletul la cer, să ne călăuzești la slava învierii, prin Hristos, Domnul nostru. Să-i mulțumim Domnului Dumnezeului nostru, întâi pentru Maica Domnului, patrona noastră și mama noastră. Ea se bucură de cei care aleg să-L slujească pe Fiul ei, pe Iisus Mântuitor. Sigur că astăzi, într-un chip deosebit în sărbătoarea ei, cred că este din nou o bucurie ca să-i vadă pe preoții și acum își împlinesc 50 de ani de preoție prezenți lângă altarul lui Iisus, sub privirile ei. Îi mulțumim lui Dumnezeu pentru preoții care astăzi ne-au făcut cinstea împreună cu preasfințitul arhiepiscop mitropolit Ioan Robu să vină aici. Sigur, este o onoare pentru noi și o bucurie că noi întotdeauna am fost împreună Iași și București și toți, sigur, am încercat să fim slujitorii lui Iisus sub privirile Maicii Domnului. Aș putea să-i numesc pe cei 15 preoți sfințiți de episcopul Preașca, pe cei 12 care au rămas în viață, 3 trecând la cele veșnice, unul la Roma, părintele Lucaci și sigur că părintele Veța ce se află aici. Să-i numim preoți mariani. Ne bucurăm așadar să știm că ei au iubit, iubesc pe Maica Domnului și mereu au făcut-o cunoscută. Așa cum și părintele profesor Vladimir a făcut-o în această seară prin cuvintele la omilie. O bucurie mare așadar cu Maica Domnului și cu preoții noștri. Dar mai avem o bucurie pe care vrem să o împărtășim celor jubilanți care sunt aici. Sfântul Părinte, Papa Francisc, le trimite o binecuvântare apostolică specială. Sigur că ne bucurăm de acest gest al Papei. Sanctitatea sa, Francisc, împarte din inimă dorita binecuvântare apostolică a înalt preasfințitului arhiepiscop Dr. Ioan Robu, în ocazia celor 50 de ani de preoție, de slujire preoțească, și imploră de la Dumnezeu daruri bogate și binecuvântări cerești în ministerul pe care l-au primit și îl împlinesc mai departe, așa încât ei să poată vedea icoana feței Domnului nostru Iisus Hristos, dat în Vatican 2 august 2018. Ne bucurăm așadar să împărtășim aceste binecuvântări către fiecare preot nou aici care se află în altarul nostru jubilanți. Și totodată primesc de la noi, adică de la noi episcopie și de la noi credincioșii, o icoană
a Maicii Domnului, unde înalt preasfințitul a fost acum, astăzi și aici este cu noi din nou. Așadar, preasfințite Aurel, rog să împarți acestor părinți în frunte cu preasfinția sa, dr. Ioan Robu, aceste imagini și aceste amintiri de la Sfântul Părinte. Eu propun cât timp le dăm noi aceste imagini să cântăm Christus Vincit. Bucurați-vă în alt preasfințite și sfințiile voastre, părinți jubilanți, că aveți bucuria, că ați primit preoția în ziua Maicii Domnului. Bucurați-vă și duceți mai departe acest mesaj, că Maria îl oferă pe Iisus. Și de aceea, împreună acum cu corul, un mulți ani tuturor și mulțumiri că au venit la noi în această zi de sărbătoare la cramul bisericii noastre. Și o mulțumire tuturor celor care au voit să ia parte acum și mai ales celor care s-au unit cu noi prin Radio Maria. Așadar, într-o mult și binecuvântați ani! Să aduc și un prinos de mulțumire, recunoștință preasfințitului nostru episcop Aurel, care, iată, serbează ziua de naștere tocmai în această zi. De aceea și preasfinției sale un mulți ani de la corul nostru și o bucurie. Iar pentru toți un aplauz din toată inima. Thank you.
Înainte de binecuvântare, Monseniorul Gherghel, episcopul de Iași, îmi dă voie să mai spun câteva cuvinte, mulțumesc, așa că luați loc încă puțin, seara e lungă, așa încât vă mai rețin puțin. Întâi să vă mulțumesc tuturor pentru că ați fost la această Sfântă Liturghie în care noi ne aducem aminte de ziua în care am fost sfințiți preoți în seminarul din Iași. Vă mulțumesc pentru rugăciunile voastre. De atunci s-au schimbat multe și noi ne-am schimbat. S-au schimbat multe, dar sunt și unele lucruri interesante. Unele nu s-au schimbat. De exemplu, profesor Părintele de Spinescu, care ne-a primit la seminar, parcă era pe aici, a auzit, crede că îl vorbesc de rău. Părinte de Spinescu, spuneam că, iată, lucruri s-au schimbat, dar nu toate. De exemplu, Sfinția voastră, care ne-ați primit la seminar în 58, mulți ani înainte. Am ajuns ca să am și foști studenți pensionari. Vedeți? Lucruri care se mai schimbă. Dar nu despre asta vreau să spun. Vreau să-mi amintesc de ziua în care am fost sfințiți preoți. Amintit deja preasfințitul Petru în seminar de dimineață, ca să nu vină de la familiile noastre decât tata și mama, ca să încăpem în capela seminarului și să răspundem la restricțiile care erau atunci, să nu facem mare vâlvă cu sfințirea noastră. Am început lucrarea noastră de apostolat într-un timp aparte și timpul respectiv s-a schimbat. Suntem în alt timp acum. S-a schimbat și fața bisericii, a Iașului, a diecezei. S-a schimbat mult. În 68 nu era nicio congregație călugărească. Imaginați-vă cum ar fi fost, dar degeaba ne-am imaginat. Astăzi, iată, avem congregații călugărești, feminine și masculine, în toată țara, în biserica locală și aici mai ales, în zona Iașului, în zona acestei dieceze. Lucrurile s-au mai schimbat, slavă Domnului! Noi ca preoți am lucrat în parohiile în care am fost, având alături copii și tineri, oameni în vârstă, familii, bolnavi. Am cunoscut lume de toate felurile și oameni pregătiți și oameni mai puțin pregătiți. Însă, ce vreau să spun, din toți pe care i-am cunoscut în acești 50 de ani, în parohiile pe unde am fost, Craiova, București, Buzău și alte parohii, n-am întâlnit pe nimeni cu adevărat echilibrat, cu adevărat senin, decât pe omul credincios. Pe omul credincios, care a știut să-și ducă zilele, fie că a suferit, fie că a avut morți alături, sau au fost chiar pe moarte, și au păstrat seninătatea pentru credința pe care au avut-o. Și dacă i-am cunoscut îndeaproape, de fiecare dată, imaginea lor a fost mereu legată de chipul Maicii Domnului, pe care au rugat-o. Am întâlnit lume ca și colegii mei, de diferite condiții. Însă, ceea ce mi-a rămas peste amintiri frumoase sau urâte, a fost acest lucru.
oamenii senini, liniștiți, pe care i-am întâlnit în acest timp, au fost oamenii profund credincioși. Fie că erau pregătiți, din punct de vedere intelectual, mai mult sau mai puțin, oamenii credincioși au avut acest secret în viața lor, un secret din care au scos seninătatea și bucuria lor, orice s-ar fi întâmplat. Și nu e mare lucru, n-au făcut școală, n-au făcut teologie, dar au avut școala credinței, școala încrederii în Dumnezeu, au cunoscut drumul evlaviei către Maica Domnului. Și noi, în seminar, l-am început în 58. Cât s-a schimbat și Iașul. Am mers de la gară cu o căruță pe care azi, oricât ai umbla prin Iași, e greu să găsești. Am aranjat cu greu valizele să ajungă pe Văscăuțeanu, căci nu, căruța nu avea un coș, avea numai niște țăpușe aranjate de aici colea, pe o scândură lungă și lată. Acolo am aranjat valizele și câțiva am intrat printre valize, ajungând la seminar cu frica că oricând puteam să mergem cu valizele pe lângă. Am fost oameni, copii simpli, veniți însă din familii care au știut ce înseamnă valoarea credinței. Această credință a fost apoi formată în seminar cu ajutorul profesorilor, pe care nu i-am pomenit la liturghie, dar îi pomenesc și sunt sigur că și colegii mei o fac de multe ori la Sfânta Liturghie, în spirit de recunoștință pentru ce au făcut pentru noi. Și nu vreau să vă țin prea mult, dar vreau să spun un mulțumesc deosebit Monseniorului Gheorghel, episcopului de Iași pe care îl aveți. Am fost mulți ani împreună și suntem împreună. Am fost mulți ani cu grijă pentru biserica noastră locală, de aici sau de la București sau din alte părți. Am avut bucuria să-l am alături, întotdeauna, cu prietenie, cu încredere. E mare lucru, e mare lucru să ai lângă tine, ani de-a rândul, pe cineva care te ascultă și-l asculți, care știe că nu vrei altceva decât să meargă bine biserica aici, biserica locală. Vă mulțumesc, preasfințite, pentru această bucurie pe care am avut-o în toți acești ani și încă continuăm. Continuăm, mergem mai departe. Încă un lucru interesant care s-a schimbat. Uitați-vă, am un fost student episcop. Aici sunt lucruri care se schimbă. Cum spuneam la început, ne schimbăm și noi, ne schimbăm sub privirile lui Dumnezeu și sub privirile binevoitoare ale Maicii Domnului. Sfântul Părinte Papa, când termină cuvântarea la amiază, duminica, o știm, spune: și nu uitați să vă rugați pentru mine. Eu spun acum, nu uitați să vă rugați pentru noi. Nu uitați. La ieșirea din biserică, cred că au ajuns niște iconițe pe care scrie 50 de ani de preoție și pe verso numele noastre ale preoților, care azi, iată, celebrăm 50 de ani de preoție. Luați-le, nu sunt prea mari, le puteți duce în buzunar,
dar cu același gând de legătură, de rugăciune cu noi, cu voi. Vă mulțumim încă o dată pentru prezență. Trebuie să fac o precizare. Îi mulțumesc al preasfințitului că a acceptat să spun un cuvânt, deși era tare obosit astăzi, totuși l-a spus din inimă și îi mulțumesc cu adevărat și eu și preasfințitul și noi toți preoții de la Iași, ca și dumneavoastră. Mă bucur mult că l-am avut la noi. Și acum îl rog frumos să ne dea binecuvântare. Îi rog și pe ceilalți părinți care sunt aici și așteaptă rugăciuni de la noi să întindă și ei mâinile pentru binecuvântarea tuturor celor care sunt aici sau sunt uniți prin Radio Maria. Domnul să fie cu voi. Dumnezeu care în bunătatea sa a voit să răscumpere neamul omenesc prin întruparea Fiului Său din Sfânta Fecioară Maria, să reverse cu îmbelșugare asupra voastră binecuvântarea sa. Amin. Să vă însoțească pururea și pretutindeni ocrotirea Fecioarei Maria, prin care l-ați primit pe Dătătorul vieții. Voi, care v-ați adunat astăzi cu pietate pentru a celebra sărbătoarea ei, să duceți cu voi darurile bucuriei spirituale și ale fericirii cerești. Amin. Și binecuvântarea lui Dumnezeu Atotputernicul, a Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt să coboare asupra voastră și să rămână pururea cu voi. Liturghia s-a sfârșit, mergeți în pace.